Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Săgetător, oriunde v-ați afla. Azi voi face lectura generală pentru ultima lună de toamnă, luna lui noiembrie, așa că toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul sau poate oricare alt aspect astral, dar care este important pentru voi din harta voastră natală și care are legătură cu Zodia Săgetător, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, nu trebuie să uitați un lucru important, și anume faptul că este totuși o lectură generală, așa că eu vă rog să luați decât acele mesaje care vor rezona cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Săgetător. Înainte de a începe lectura propriu-zisă, așa cum v-am obișnuit în ultimele luni, consider că ar trebui totuși să știm un pic și ce ne spun astrele din punct de vedere astrologic, cam la ce să vă așteptați în această lună noiembrie. Și un aspect foarte important care vă privește în mod direct este o retrogradare a lui Mercur, chiar în zodia voastră, în zodia Săgetătorului, o retrogradare care începe pe 9 noiembrie și se termină undeva pe 29 noiembrie. Cu ce vine acest aspect astral? Vine cu o revizuire a filozofiei voastre de viață, a felul în care voi vedeți propria voastră viață sau viața în general, a felul în care voi judecați lucrurile, a felului în care vedeți pur și simplu ceea ce se întâmplă în jurul vostru. De asemenea, poate fi vorba și de o revizuire a propriilor voastre planuri de viitor. De asemenea, fiind în retrogradare Mercur, planeta comunicării, mare grijă la decizii și la comunicarea cu ceilalți. Nu luați decizii impulsiv, nu luați decizii când sunteți necăjiți, când sunteți supărați. Nu cădeți în această capcană, ca să zic așa, iar în ceea ce privește comunicarea, este mult mai indicat să vă păstrați cumpătul și mai bine să preferați să vă îndepărtați decât să intrați în tot felul de polemici, în tot felul de lucruri, comunicări de astea, dialog destul de negativ, pentru că asta vă poate perjudicia și vă poate aduce neînțelegeri și tensiuni cu ceilalți. La fel ca și voi, atât zodiile Leu și Berbec au parte cam de același tratament, fiind zodii de foc, la fel ca și voi, le va afecta într-un fel sau altul această retrogradare. De asemenea, către sfârșitul, după data de 29 noiembrie, când Mercur intră în mers direct, cumva, abia de atunci, către sfârșitul lui noiembrie, începeți încet să vedeți lucrurile poate mult mai clar și în felul ăsta vedeți exact de ce a fost nevoie să revizuiți, să reanalizați anumite situații și anumite aspecte din viața voastră. De asemenea, mai avem și o opoziție a lui Uranus undeva pe 21 noiembrie, care va intensifica, mare atenție, dragilor, pentru că este la nivel global. Va intensifica energiile inovatoare. Așa că lucrul ăsta se va întâmpla pe întreaga planetă și vor apărea schimbări la nivel de structuri. La nivel de structuri, schimbări foarte creative, se pot descoperi tot felul de lucruri interesante, inventive, creative și, desigur, apare această nevoie de a ieși din confortul propriu, de a face ceva pentru a schimba poate o structură, pentru a schimba poate un nivel de gândire și asta la nivel global. Desigur, avem și pe 28 noiembrie și Saturn iese din retrogradare, intră în mers direct în Pești și asta poate să vă ajute un pic la procesarea unor conflicte, unor tensiuni și în felul ăsta să puteți să spuneți adio la anumite etape, capitole nedorite din viața voastră. Ce ar mai fi de spus? Faptul că avem și un Jupiter care continuă să fie retrograd până la anul, în 11 martie 2026, începe undeva pe 11 noiembrie și vine desigur cu o mai bună gândire vis-a-vis de experiențele din trecutul vostru. Asta ce înseamnă că atât la nivel personal cât și la nivel global, asta e ca un învățător
care vine și spune ai învățat din propriile tale greșeli ca să nu le mai repeți. Da? Deci apar și pot să apară situații din trecutul vostru care au rămas cumva nedefinitivate și cer a fi concluzionate. De asemenea, acest Jupiter retrograd în Rac ne mai îndeamnă să revizuim și proiecte mai vechi, care au rămas poate în stare de suspans sau să încercăm să îmbunătățim, să ajustăm, să perfecționăm planuri actuale. În felul acesta ele să înceapă să funcționeze. Un mare punct important cu care vine acest Jupiter retrograd este acela că trebuie să punem un pic mai mult accent pe sănătatea noastră și pe semnele pe care ni le dă propriul organism. Este indicat ca în această lună să încercăm să nu știu cum să spun eu, să nu fim excesivi, să nu forțăm mai mult nota decât ar trebui din punctul ăsta de vedere al sănătății. Adică să căutăm să evităm excesele, indiferent care sunt ele, că sunt relaționate cu alimentația, cu alte obiceiuri destul de nocive, să încercăm așa să avem un pic mai multă grijă de propriul corp. Este de asemenea și Jupiter vine cu același sfat, acela de a nu ne grăbi atunci când avem de luat o decizie și de a o face numai în moment în care suntem calmi și să nu o facem la nervi, să nu o facem la necaz, pentru că nu vor fi cele mai bune decizii. De asemenea, pot apărea mici întârzieri vis-a-vis de unele planuri, vis-a-vis de unele proiecte pe care voi le aveți și care în mod normal erau aproape de finalizare sau erau aproape să vă reușească, dar retrogradarea asta a Marelui Benefic vine și cu aceste mici impedimente, obstacole, întârzieri, lucrurile parcă se mai amână, nu ies cum trebuie, dar important, zic eu, este cum trecem peste acest noiembrie. Pot să vă dau un pic din casă, sunt într-un studiu acum pe astrologia chineză și pe faptul că începând cu anul viitor, undeva în februarie, vom intra în anul calului de foc, un an cu energie yang, masculină, să fie un pic mai dificil pentru noi femeile, dar va fi un an de cotitură, pentru că în astrologia chineză, de exemplu, acest an, 2026, va încheia oarecum un ciclu de 60 de ani, iar pentru noi, pentru astrologia orientală, pentru astrologia europeană, occidentală, 2026 este anul în care cumva cum ne așternem, așa vom dormi, așa pe românește. Cum vă afectează strict, direct pe voi? Lăsăm la o parte ce am spus că am spicuit un pic și pentru voi, pentru că sunteți implicați direct, dar strict pentru voi, eu aș mai spune că toate acestea, în special retrogradarea asta lui Mercur, vă va afecta forma de a gândi, forma de a planifica, forma de a comunica. Da? Și de asemenea, nu e nevoie, cred că să mă mai repet, voi trebuie să evitați pe cât posibil neînțelegerile, să evitați pe cât posibil discuțiile în contradictoriu și mai bine să știți cum e un moment tare bun în care abandonul chiar este necesar. Abandonul în discuțiile astea care tot creează disensiuni. De asemenea, avem această lună, uite că n-am spus-o, avem o lună plină în Taur, dragii mei, pe 5 noiembrie, o lună în Taur care vine și spune, domne, mai multă atenție pe, cum să spun eu, pe finanțe și pe legăturile astea cu familia, cu relația, trebuie să acordați o mai mare atenție. De asemenea, toată această lună plină din Taur, în afară de faptul că vei reflecta mult mai bine asupra finanțelor tale, va trebui să faci promisiuni. Să eviți să faci promisiuni pe care nu poți să le ții. Mai bine spui clar, nu pot, decât să promiți și să nu poți face. Nu neapărat pentru că tu n-ai vrea. E posibil ca, cum să spun eu, dorința ta să nu are nimic de văzut, să nu aibă nimic de văzut cu neputința. Ce ar mai fi de spus la voi? Că relațiile personale trebuie să
și asocierile, în general asocierile astea cheie, punctuale, care în mod normal ar trebui să vă ajute, trebuie să le acordați într-adevăr un pic mai multă atenție și la felul în care comunicați. Și acum putem să trecem și la cărțile noastre. Și pentru cei care nu știu, care sunt poate pentru prima oară aici pe canal, avem câte o carte din minunatul oracol al frunzelor de ceai, câte o carte pentru fiecare săptămână întreagă din luna lui noiembrie, ca să vedem așa pe ansamblu cam despre ce este vorba în această lună pentru voi sau cam ce este important de știut. Și avem prima săptămână, avem cocoșul, dar nu orice cocoș, cocoșul ăla de luptă, rooster, da? Care ne spune că un personaj un pic mai arogant, un pic mai bătăios și care măcăne mult sau cântă mult, ca să zic așa, s-ar putea să se interpună cumva în calea voastră. Deci deja provocările cu neînțelegerile și cu tensiunile și conflictele deja apar încă din prima săptămână. Așa că mare atenție, nu răspundeți la provocări. Avem de asemenea în a doua săptămână, avem câinele care ne vorbește de o protecție. O protecție din partea unui amic, unei amice, unei persoane dragi vouă sau unei persoane din cercul vostru intim care vă oferă, cum să spun eu, o puternică protecție. Deci nu orice fel de protecție, o puternică protecție. Sau poate are grijă într-un fel sau altul, într-un mod special de voi. Avem de asemenea în a treia săptămână o situație pe care trebuie să o închei. O situație în care trebuie să spui, domne, gata, eu aici nu mai mă bag, sau poate să ieși dintr-o anumită situație care nu duce nicăieri. Cea de-a patra săptămână, mă scuzați, din noiembrie vine cu tronul și se pare că o să fiți pe o poziție de autoritate în care să, nu știu, că primiți vreo avansare sau că luați vreun job cu o funcție așa mai înaltă sau pur și simplu veți fi puși în situația în care voi să fiți factorul decizional. Acum trebuie să mai mă scuzați că pe aici cu ai mei de 20 ceva de ani vorbesc cu o limbă și aici cu voi vorbesc în limba mea cu care m-am născut. E posibil să mai stâlcesc un pic cuvintele, nu o fac intenționat și chiar dacă după aia îmi dau seama, sunt mulți care imediat mă judecă. Haideți să vedem care este energia cu care intrați voi în această lună noiembrie. Care este energia, dragilor mei, din Săgetător la începutul acestei luni? Cu ce energie intră ei în luna noiembrie? Să vedem. Cu energia justițiarului. Dragii mei, sunteți într-o poziție în care sau aveți o energie a justiției, a dreptății, a onestității. Sunteți imparțial și foarte obiectiv în situațiile cu care voi vă confruntați. Se pare că nu vreți să renunțați la credințele voastre, la principiile voastre de viață și vă veți lupta pentru ele și veți spune ceea ce este corect și ce nu și încercați de fiecare dată cumva, vreți să vedeți părțile și de o parte și de alta ca să puteți să luați o hotărâre, o alegere, să faceți o alegere bună. Se pare că păstrându-vă această energie, este un aspect important, păstrându-vă această energie, aveți mari șanse să câștigați ori o poziție bună, ori pur și simplu să fiți mulțumiți pentru că nu ați renunțat la integritatea voastră. Ceea ce nu este deloc rău. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Săgetător în luna lui noiembrie? Să vedem. Ce vine pentru voi, dragilor din Săgetător, în această lună noiembrie? Situația actuală. Situația actuală se pare că este una în care parcă mergeți pe sârmă. Încercați să faceți cât mai multe lucruri, sunteți plini de foarte multe responsabilități, simțiți așa că sunteți cu bateriile turate și cu motoarele turate la maxim, parcă nu mai sunteți atenți nici la partea fizică, nici la partea emoțională, vă simțiți foarte epuizați și depuneți foarte mult efort.
că e pe partea muncii, că e pe partea banilor, da, de a încerca să fiți cât mai chibzuiți. De ce? Pentru că e posibil situația actuală să prezinte o anumită presiune pe finanțe, că trebuie să plătiți niște datorii, că trebuie să faceți, cum să spun, aveți niște cheltuieli normale și curente pe care le are fiecare om. Cert este că sunteți într-o perioadă în care încercați din răzputeri să vă organizați un pic mai bine și să vă păstrați un anumit echilibru. Dacă vorbim pe partea asta sentimentală, se pare că duceți o luptă pentru a vă salva relația, pentru a avea un rezultat bun. De asemenea, în cazul în care, acum trebuie să fac un pic, să împart în două, ca să zic așa, vis-a-vis de relație, voi într-adevăr depuneți foarte mult efort pentru ca relația voastră să funcționeze, pentru cei care sunt într-o pereche, dar această carte vine și spune, trebuie ca din partea amândorura să existe această implicare, pentru că dacă nu, tensiunile se pare că vor continua. Dacă vorbim de cei singurei, sunteți într-o perioadă în care urmăriți pe cineva de destul de multă vreme și sunteți un pic între ciocan și nicovală, pentru că nu știți dacă nu, cum să spună, viitoarea asta sau ceea ce vă doriți voi, viitoarea asta relație poate da roade sau nu, sau poate că ceea ce voi căutați va avea roade sau va avea rezultat pozitiv sau din contră va fi unul negativ. Este destul de în contradicție, aș spune, dar nu neapărat în contradicție, pentru că energia voastră totuși e una destul de corectă, destul de bună. Haideți să vedem mai departe, punem toate cărțile. Ce poate juca un rol defavorabil pentru voi în luna lui noiembrie? Un rol defavorabil pentru voi poate fi, paradoxal, o încredere prea mare. O încredere prea mare în noi înșine, știu că sună un pic ciudat, dar o încredere prea mare în noi înșine de multe ori ne face să fim atât de siguri de noi, încât să nu fim atenți la ce se întâmplă în jurul nostru. Și asta automat joacă un rol negativ, joacă un rol defavorabil. Nu știu, e posibil ca să zici, domne, lasă că mi-a promis Cutărescu, sau lasă că știu eu ce fac și recuperez banii care i-am pierdut, sau încet, încet se vor duce problemele astea cu banii. Este foarte bine să ai încredere în tine, dar nu într-un mod exagerat, indiferent despre ce vorbim, despre ce atitudine vorbim, din partea fiecăruia dintre noi, nu neapărat din partea voastră, tot ce e dus la extrem nu este bun. De exemplu, vă dau un exemplu simplu și simplu. De exemplu, o prea mare iubire de sine duce la narcisism, care deja devine o problemă. De asta spun că e bine să ai o părere bună despre tine, este bine, dar în cantități echilibrate. Așa este și cu acest 9 de cupe. În mod normal, această carte este o carte foarte pozitivă, dar e posibil ca tocmai faptul că ai prea multă încredere în tine și că lasă că indiferent cum o să-mi iasă bine, deja duce un pic către, cum să spun eu, așteptări mult prea mari, fără să ții cont de fapt de ce este în jurul tău. Și asta poate juca un rol negativ. În schimb, ce este pozitiv pentru voi? Ce poate juca un rol favorabil pentru voi? Un 8 de monede. Dragilor, e posibil ca pentru voi o schimbare benefică să joace un rol foarte, foarte pozitiv în viața voastră. Este vorba ori de vreun curs, ori de vreun studiu, ori de vreo perfecționare, ori faptul că unii dintre voi, nu știu, pot găsi un post care, chiar dacă vă va pune la probabilitățile voastre și care e posibil să ceară și foarte multă exigență, totuși pe voi vă va ajuta. Este o schimbare benefică și este ceva benefic pentru voi. De asemenea, ce mai poate fi benefic pentru voi? Un ajutor bănesc pe care voi îl așteptați de ceva vreme sau pur și simplu, nu știu, să se rezolve o problemă materială, să apară așa, din schimbarea asta să apară niște îmbunătățiri atât pe planul profesional cât și pe planul financiar. Dacă vorbim de partea asta sentimentală, putem vorbi de
ideea că de multe ori munca, de exemplu, în pereche, unul din cei doi, dacă se ocupă mai mult de carieră și nu se mai ocupă de relație, apare un dezechilibru, da? La voi, paradoxal, faptul că te preocupi cumva de cariera ta profesională, poate să ai și un factor, să fie un factor pozitiv chiar și pentru relația ta. De ce? Pentru că în felul ăsta parcă se găsește totuși un echilibru. Pentru cei singurei aș zice că ce este favorabil pentru voi este faptul că ți-ai dat seama că probabil nu este momentul ideal, ca să zic așa, dacă nu ai o bază, dacă n-ai un loc de muncă, dacă n-ai niște bănuți, consider că nu întrunești oarecum acele lucruri esențiale până la urmă în societatea care trăim în ziua de astăzi, de a putea să oferi ceva unei alte persoane, indiferent că vorbim la masculin sau la feminin. Da, voi prin natura voastră sunteți firi care, într-un fel sau altul, cum să spun eu, sunteți destul de independenți. Destul de independenți și știți cum e, ce al meu e pus deoparte, eu trebuie să am baza mea. Da? Așa că nu e ceva, mie cel puțin asta îmi spun cărțile, nu este un impediment, ca să zic așa, să vă ocupați în această lună mai mult pe carieră și mai mult pe siguranța materială. Cum de asemenea, atenția la detalii, într-adevăr, va fi un lucru foarte pentru voi. Ce puteți controla în această lună, noiembrie? Avem o regină de spade care ne vorbește despre zodiile de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător. Pentru voi, dragilor, această regină de spade, ce puteți voi să controlați? Păi puteți să controlați, nu știu, relația voastră cu mama, sora, soacra, care poate să aibă sau nu legături cu zodiile de aer, sau pur și simplu puteți controla situația, legătura cu o energie care de obicei este destul de severă, care are o comunicare foarte directă și are un soi de autoritate, aș spune, sau are puncte de vedere total diferite de ale voastre, dar cu toate astea voi veți reuși cumva să controlați comunicarea cu această energie sau legătura cu această energie. Pe de altă parte, dacă voi aveți, de exemplu, un ascendent într-o zodie de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător, atunci se pare că la voi stă puterea în momentul în care vreți să vă susțineți punctul de vedere și felul în care voi o faceți. Sunteți conștienți că sunt momente în care nu sunteți tocmai plăcuți, dar practic este ceva ce voi controlați. Dacă astăzi considerați că trebuie să aveți o atitudine așa mai dură, poate chiar, cum să spun eu, receptată de către ceilalți ca fiind un ușor rece, cumva veți ști exact când să o faceți și când să nu o faceți. Da? De voi depinde de asemenea mai ales de cei singuri. Dacă vă hotărâți să scoateți acele sentimente adevărate pe care le țineți în interiorul vostru și le veți expune persoanei de care voi sunteți interesați. Cum de asemenea cei care sunteți într-o pereche, e posibil ca să puneți la punct pe cineva care totuși bagă nasul în relația voastră și să puteți controla accesul sau implicarea respectivei energii. Ce nu puteți controla, în schimb, un 4 de cupe, dragii mei, nu puteți controla anumite stări de apatie, anumite stări de plictiseală, anumite stări de, cum să zic eu, posibil și anumite răni emoționale, pe care poate că nu neapărat că nu le puteți controla total, dar cum să spune, ele vor veni, vă place, nu vă va place, cumva ele vin. Mai sunt niște situații în care dacă nu există atenție, e posibil să treacă pe lângă voi, să pierdeți trenul, ca să zic așa.
Deci trebuie să fiți foarte atenți în această lună, mai ales dacă sunteți interesați de ceva anume, uite domne, îmi trebuie o șansă, îmi trebuie oportunitate să fac cu tare lucru sau să rezolv cu tare problemă. Nu, cum să spun, nu vă lăsați oarecum pe tânjală, da? Fiți atenți în jurul vostru. Cum, de asemenea, eu aș mai putea să zic și cred că aici ar fi cea mai mare legătură, ceea ce nu puteți voi controla, ceva din trecutul vostru care încă vă ține legați, care încă provoacă acolo încă sapă, încă provoacă poate niște temeri sau o durere. Haideți să vedem acum și ce date sunt importante pentru dragii mei din Săgetător în luna lui noiembrie. Care sunt datele importante și să vedem și cam despre ce e vorba și ce are legătură cu aceste date. Sunt 3, le voi lăsa. Haideți să vedem și avem 11-11, poate să simbolizeze ora 11 și 11, poate să simbolizeze data de 11 sau pur și simplu de semnele pe care le dă acest număr maestru, pentru că 11 este un număr maestru și ne vorbește foarte mult de intuiție, de spiritualitate și de conexiunea asta cu universul, cu divinitatea, ceva legătură de credință. Se pare că într-adevăr ceva are legătură cu un eveniment care să îți dea foarte multă bucurie sau cu îndeplinirea unui proiect, cu faptul că vei ajunge să îți îndeplinești un anumit plan. Mergem mai departe și știu că suntem în noiembrie, dar nu e exclus, nu știm, toți suntem înșirați prin lumea asta mare. Probabil că unii dintre voi vă aflați chiar în zone unde deja poate a nins. Mie mi-apare o noapte cu zăpadă. Da? Sau o noapte în care e posibil să ningă sau să fulguiască, așa. Are legătură cu data ori de 7, de 14 sau de 21. Și ne spune așa că în această noapte va trebui, seară, noapte acum, va trebui să vă folosiți forța interioară, curajul, ca să treceți peste anumite îndoieli, mai ales despre voi înșivă, să nu vă îndoiți de voi. Poate că apare o situație în care vei sta și te vei întreba, mă, dar oare o fi bun să fac lucrul ăsta? Dar oare o fi în stare? Da, este o situație în care tu trebuie să-ți regăsești curajul, să-ți regăsești acea putere interioară și voință și să spui, da, eu pot să o fac. Da, să-ți recuperezi cumva energia asta de foc care zace în voi. Și mai avem încă o dată, am 5, 6, 7 se referă iară, se apare iară. Putem avea data de 11, data de 18 și data de 13 noiembrie, care, acum nu știu, vă uitați și voi pe calendar, care din ele pică într-o vineri seara. Într-o vineri seara unde veți avea motive de celebrare, veți avea poate o reuniune cu prietenii, cu familia și o puneți așa de o mică petrecere sau de un motiv pur și simplu de bucurie. Mergem mai departe și am venit și eu, sunt inovatoare, da? Că așa îmi cer aspectele astrale, să fiu inovatoare. Și am achiziționat acest minunat pachet de cărți cu caracteristici ale unor persoane, în așa fel încât să înlocuiesc un pic acele cărți cu litere. Dacă cei care mă urmăresc poate își aduc aminte, aveam litere de inițiale, nume, prenume, pseudonim sau porecle de persoane cu care voi veți avea o interacțiune sau vor avea o anumită importanță pentru voi. De data aceasta mergem un pic mai departe, avansăm, ne dezvoltăm și am deja și mult mai mult de atât. Și haideți să nu vă mai țin în suspans și să cerem cărților ce persoane cu ce caracteristici sunt importante pentru dragii mei din Săgetător în luna lui noiembrie. Prima este o persoană posibil feminină cu părul drept, da? Care are părul drept. Imediat acum
vedem și ce caracteristici mai avem. Cineva cu ochi albaștri, cineva care de obicei se îmbracă mai sportiv, așa, posibil să fie o persoană scundă, nu foarte înaltă. Avem, desigur, persoane mai mult cu aspect nordic, aș spune, în care părul, pielea, genele, sprâncenele, da, sunt deschise sau foarte deschise la culoare. Avem pe cineva cu părul negru natural, pe cineva care, nu știu, ori că se ocupă cu artele astea oculte, ori că tarot, cafea sau mai știu eu ce alte arte, sau astrologie, sau pur și simplu este cineva care îi plac în mod deosebit arta asta ocultă sau are un mod de a se îmbrăca destul de ciudățel, așa, poate, dar care are într-un fel sau altul legătură cu aceste lucruri. Mai avem de asemenea pe cineva care are părul ușor ondulat. Da, nu este nici căcreț, nici foarte ondulat, este ușor ondulat. Și mai avem pe cineva care se pare că are niște obiceiuri destul de nocive. Acum, poate să fie orice, cum să spun eu, obicei nociv, că e vorba de băutură, alcool și așa mai departe, restul le știți și voi. Bun, haideți să mergem mai departe și să vedem ce mesaj important are pentru voi, au pentru voi îngerii, dragii mei, din Săgetător în luna lui noiembrie. Ce mesaj important. Și avem topazul. Ce ne spune? Cei care aveți poate topaz, bine ar fi poate să-l și purtați în această lună sau în general să purtați, uite, rozul ăsta pastelat așa. Zice așa, cura iertării. Să faci ca un fel de tratament al iertării. Și ce ne spune? Spune așa, este momentul să renunți la toată această furie pe care o ții în interiorul tău și care te va bloca, îți va bloca atât sănătatea cât și bucuria, fericirea. Este un mesaj mai clar de atât chiar nu se poate. Probabil că este momentul în aceasta, așa cum bine am văzut și cu retrogradarea asta a lui Jupiter în Rac, de a renunța la ceea ce te face oarecum să ai o energie negativă, să ai o atitudine care nu-ți face bine deloc. Da? Să dai drumul acestei furii, să îți faci tu propria ta cură de iertare. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi. Noi oricum o să ne mai reîntâlnim pe parcursul lunii noiembrie la lecturile săptămânale. Eu vă mulțumesc pentru prezență, desigur vă mulțumesc tuturor celor care sunteți aici alături de mine prin intermediul like-urilor, mesajelor, distribuirilor voastre, prin faptul că vă abonați. Invit, desigur, pe toți cei care ați rezonat, care poate v-a plăcut acest gen de lecturi și felul în care eu le interpretez, vă invit să vă abonați. Este gratuit, cum de asemenea în continuare am nevoie de sprijinul vostru referitor la like-uri, distribuiri și chiar și comentarii. Încercați să evitați cei care poate nu v-a plăcut, eu nu pot să plac tuturor, că e perfect normal, dar chiar dacă nu v-a plăcut, nu ați rezonat, vă rog eu mult, nu mai veniți cu jigniri, nu mai veniți cu nimic de genul ăsta. Eu pot să plac unei anumite tipologii de oameni, eu nu pot să plac tuturor, dar asta nu trebuie să vă facă să jigniți sau să vorbiți urât, pentru că așa cum eu respect regulile YouTube-ului și toți ceilalți utilizatori trebuie să le respecte. Așa că bine ar fi, nu vă place, schimbați canalul, sunt N canale care se ocupă cu așa ceva, așa că eu vreau să fiu cu cei care într-adevăr merg pe aceeași lungime de undă cu mine. Dragii mei, înainte de a termina, știu că o parte, cel puțin dintre voi, vă veți celebra zilele de naștere la sfârșitul lui ianuarie, începând cu perioada asta 22, cred că, 22 noiembrie,
până undeva pe 20 decembrie. Deci cei care își vor celebra zilele de naștere în acest sfârșit de noiembrie, un la mulți ani din suflet, să aveți parte de tot ceea ce voi vă doriți, să fiți sănătoși, dragii mei, să aveți grijă de voi și fie ca zilele voastre de naștere să fie așa motive de bucurie și de relaxare care să vă ajute să vă mențineți calmi și să luați deciziile cât mai bune. Așa că până la o nouă reîntâlnire, tot binele din lume, să fiți sănătoși, să aveți multă energie pozitivă și, desigur, să fiți iubiți, dragii mei.